Ce-ar fi dacă v-aș spune că jucatul basketului în școala gimnazială face mai mult decât să te învețe cum să arunci la coș? Basketul în școlile gimnaziale nu înseamnă doar să câștigi meciuri sau să înscrii puncte. Înseamnă să-ți formezi obiceiuri sănătoase, să-ți faci prieteni și să înveți abilități de viață care durează mult dincolo de fluierul final. Gândiți-vă! Când copiii driblează, pasează și aruncă, nu-și lucrează doar mușchii, își antrenează și mintea. Fiecare antrenament îi învață ce înseamnă munca în echipă, concentrarea și rezistența. Și haideți să recunoaștem, alergatul pe teren e un antrenament grozav, dar basketul merge chiar mai departe. Îi ajută pe copii să-și construiască încrederea în sine, atât pe teren cât și în afara lui. Învață cum să câștigi cu modestie și să piardă cu demnitate, abilități de care ai nevoie în viață, nu doar în sport. Și apoi e partea socială. Pentru mulți, echipa de basket e ca o a doua familie. Prietenii le devin mai puternice, se formează noi legături. Copiii timizi își găsesc vocea, toată lumea are o șansă să strălucească. În plus, studiile arată că elevii care fac sport au adesea rezultate mai bune la școală. Sunt mai concentrați, mai motivați și mai predispuși să-și dezvolte obiceiuri sănătoase pe tot parcursul vieții. Asta e un slam dunk pentru viitorul lor. Așa că data viitoare când vedeți un meci de basket de școală gimnazială, amintiți-vă, nu e vorba doar de scor, e vorba de a construi copii mai puternici, mai sănătoși și mai fericiți.